Următorul concurent este Vodă Daniel. Aplauze pentru Daniel. Antevorbitorul meu a fost Mariana. Eu am memorat-o, știți de ce? Pentru că ea a spus, ridică-te și schimbă viața, da? M-am ridicat și încerc să fac o mică schimbare aici acum. Uitați-vă care e chestia. Mă gândeam foarte mult ce să pregătesc pentru azi. Cum să vă conving că viața asta este acea chestie măruntă, interesantă, prin care trecem și pe care o putem schimba. Voi vorbi azi foarte mult despre schimbare, de aceea mi-am ales tema numărul 1 și vreau să vă provoc la o imagine. Uitați-vă! Cine este el? Facem o tribună romană. Dacă aveți variante de răspuns, mi le strigați așa simplu. Cine este el? Nu, nu este Daniel. Cine este el? Fratele. Nu este fratele. Wow! Fratele. Nu e fratele meu. Da, apropo, știți, rețeta cea mai bună în alegeri, în orice altă activitate, este să pui o poză de copil, să vorbești frumos 5 minute și succes! Sper să fie și cazul meu. Ok. Cine este în imagine? Google. Așa e Google. Dar de unde ați știut? Nu, e de pe Bing l-am luat. Așa. Cine este în imagine? Niște variante de răspuns. Haideți să jucăm, că timpul pleacă. Viitor. Wow. Da, să știți că în imagine este nimeni altul decât un frumos deceluș. Cine este decelușul? Petru, mersi pentru imagine. O să revenim doar la final la ea. Cine este decelușul? Decelușul este persoana care pune întrebări. Decelușul este persoana care merge sub masă și nu se teme să cadă. Decelușul este persoana care nu se întreabă de unde vin problemele, care nu se întreabă ce este păcatul. Decelușul este persoana care își trăiește viața. Decelușul este persoana care o descopere zi cu zi. Voi sunteți deceluși? Nu. Nu. Și vă spun de ce. Pentru că e o chestie foarte interesantă la oameni. Când creștem, la noi apare un cuvânt. Se numește nu, nu pot, nu e posibil. La noi apar chestii care se numesc niște tabuuri care apar odată cu vârsta. Dacă îi spui lui că n-ai voie să iei biscuitele, dar el ce o să facă? El o să sară pe masă și o să tragă acea biscuită pentru el. El nu se teme, pe el nu interesează consecințele. Și asta trebuie să învățăm de la viață. De la viață trebuie să învățăm că trebuie să trăim din plin, trebuie să savurăm din plin totul ce ne înconjoară. Viața este mult prea frumoasă, mult prea plină de oameni extraordinari de la cu care putem învăța. Pentru mine personal, am învățat o chestie interesantă. Eu nu sunt pasionat de muzica rap deloc, dar îl știți pe Eminem? Cine o să fie pe Eminem? Wow, prea mulți. Credeam că o să fie mai puține mâini. Da, unii cu reper de culoare și a spus ceva fenomenal, ceva care, nu știu, eu credeam că de la un reper nu vei putea învăța nimic în afară de 50 Cent, dar mă rog. Și el a spus ceva fenomenal. Pe mine nu mă interesează că ești tu musulman, că ești tu pasionat de rock, că ești gay, că ești lesbiană. Pe mine nu mă interesează că ești prost, pe mine nu mă interesează că ești, parafrazez pe el, un gopnic de la Ciocana. Dar ce mă interesează pe mine este faptul că dacă tu te comporți frumos cu mine, eu am să mă comport frumos cu tine. Și asta este magia, asta este specificul relațiilor între oameni, că atunci când suntem vii, suntem organisme vii care interacționăm unul cu altul și dăm dovadă de amabilitate, dăm dovadă de înțelepciune, dăm dovadă de politețe, realizăm lucruri mari. Câți din voi s-au întrebat dacă pot fi în continuare deceluși? Cine poate fi un deceluș? Ridică mâna, cine poate fi un deceluș? Haideți o mică provocare. Așa, doar două persoane din sală. Haideți schimbăm așa un pic provocarea. Vă considerați persoane creative? Cine se consideră o persoană creativă? Așa. Haideți împreună cu mine să încercăm să spunem o chestie așa, împreună cu toată sala. Zunga! Dar împreună facem? Să vedem dacă poate scoatem creativitatea asta și maturitatea asta din noi, să devenim acei deceluși. Facem? Da. Așa, haideți. 1, 2, 3. Zunga! Nu. Asta nu e deceluș. Asta este omul matur din noi, care așa plictisit de viață, de griji, de nevoi, de un job, de niște traininguri, da, Alexandru? Haideți să încercăm să facem o provocare care, nu știu, să răsune aici Teatrul Satiricus cum n-am mai răsunat niciodată. 1, 2, 3. Zunga! Nu. Ultima dată. 1, 2, 3. Zunga!
ziua este mult prea mică pentru a o cheltui, risipi, de fapt, pe asemenea chestii cum este minciuna, trădarea, nedorința de a comunica cu ceilalți. Comunicați cât mai mult, vorbiți cu cât mai mult cu ceilalți, învățați de la oamenii care vă înconjoară. Doar atunci veți putea produce schimbarea. Vă mulțumesc foarte mult! Apoi, dar vreau și mi-e ce nu știu.